în astfel de momente, cei doi portari, Nuno Claro și Bălgrădean, Stăncioiu și Bălgrădean s-au îmbrățișat. Mă gândeam la faptul că cu Nuno Claro în poartă la penaltiuri, CFR a câștigat Supercupa României. Alexe față în față cu Stăncioiu, prima lovitură de departajare în Supercupa României 2012. Alexe înscrie, este 1-0 pentru Dinamo la loviturile de departajare, bineînțeles. Da, omul de încredere a lui Bonetti. Trebuie să vedem această succesiune de cadre cu Alexe și apoi Bonetti, pentru că Alexe, așa cum a recunoscut și Naovistul, este reinventat de antrenorul italian. Exact ce vă spuneam, primul om la CFR, Pantelis Capetanos. Omul care a adus această supercupă la penaltiuri, după ce Dinamo părea să fi scăpat în câștigătoare. Pantelis Capetanos, golgheterul CFR-ului, față în față cu Bălgrădean. Primul penalti al campioanei României în această supercupă. Pantelis Capetanos și este bară, gol! Este egalitate în continuare între Dinamo și CFR. Barele sunt ale CFR-ului, ei sunt gazdele. Exact, e a treia bară care își face datoria pentru CFR în această supercupă. Păi a fost o transversală, o bară din dreapta, acum trebuia și o bară din stânga. Exact. Următorul care execută este Cosmin Matei. Dario Bonetti a pierdut o finală de Cupa Campionilor la penalturi în anii 80, pe când juca la Roma în fața lui Liverpool, în 1984, chiar pe Olimpico din Roma. Copilul problemă, Cosmin Matei, să vedem dacă s-a cumințit sau știe să dea și gol. Cosmin Matei! Execuție perfectă a lui Cosmin Matei în plasa laterală. Acolo portarul nu poate ajunge. Da, este un jucător tehnic. Sigur, am avut multe dovezi din partea lui pe parcursul Supercupei, dar ce execuție! Ia-o de acolo dacă poți! Este titlul acestui penalti. Modus Sugu, următorul executant. Până acum, iată, doar străinii se încumetă să execute pe CFR. Și Sugu a reușit să marcheze din penalti în sezonul trecut, chiar dacă el nu era un executant obișnuit, pentru că Ricardo Caduia, prin planul astfel de faze. Emoții pentru Pascani și Mureșani, am văzut în cadre pe parcursul acestei supercupe destul de reținuți. Sugu, cel mai eficient jucător al CFR-ului în sezonul trecut, cel mai bine cotat jucător al campioanei României. Modus Sugu, al doilea penalti al echipei clujene. Dinamo conduce, însă Sugu poate readuce egalarea și până la urmă apare și bara lui Dinamo. Asta e bara lui Dinamo. După 3 bare ale CFR-ului în această supercupă, era momentul să vină și o bara lui Dinamo. Însă CFR este greu de ucis. În inferioritate numerică am văzut CFR a reușit să revină și să ducă meciul la penalturi. Poate că vom vedea campioana României va reuși să revină din nou și acum la loviturile de departajare. Cătălin Munteanu, cel mai experimentat jucător de pe teren, cu siguranță, față în față cu Stăncioiu. Cătălin Munteanu, Cătălin Munteanu! 3-1 pentru Dinamo. Da, și în acest moment Dinamo se duce la 2 goluri în fața CFR-ului. O nouă execuție de clasă la dinamoviști, după ce am văzut execuțiile frumoase ale lui Matei și Alexe. Hora execută pentru campionii României. Se roagă Pulhat pe banca de rezerve. Doi băieți care au trecut pe la UTA, i-am văzut conversând amical, am văzut pe Bălgrădean vorbind cu Hora, au fost coechipieri. Hora trebuie să marcheze dacă CFR mai vrea să rămână în viață și Hora ratează! Misiune realmente imposibilă pentru CFR de acum încolo. Urmează Țucudean, el poate aduce trofeul pentru Dinamo dacă va marca. S-a terminat. El a marcat 2 goluri în timpul regulamentar. El poate aduce trofeul pentru Dinamo. Poate fi într-adevăr începutul de care șefii lui Dinamo vorbeau atât de mult în urmă cu 2 ani. Acesta poate fi într-adevăr New Dinamo. Cât de semnificativă
cât de semnificativ este acest moment. Sucudean, omul care a explodat în această Supercupă cu cele 2 goluri superbe ale sale, poate decide finalul acestei Supercupe cu execuția sa. Sucudean, aproape de un hat-trick, să zicem. Stăncioiu, Dinamo foarte aproape de Supercupă, nu! Extraordinar, Stăncioiu reușește să respingă mingea cu piciorul și pe centrul porții. Sucudean cu mâinile în cap, CFR-ul este în viață. Ce fază! Îi provoacă o întorsă lui Stăncioiu, n-am mai văzut așa ceva. Dacă Stăncioiu nu poate continua după acest penalti, trebuie să intre un jucător de câmp în poartă, pentru că Ioan Andone a făcut toate cele 3 schimbări în echipa sa. Iată cum Sucudean îi dă piciorul peste cap lui Stăncioiu. Senzațional moment. Am avut chiar de toate. Am avut chiar de toate. Wow, cât de aproape a fost din nou Dinamo. Iată-l pe Stăncioiu, pentru prima oară la aceste penalturi alege să rămână pe mijlocul porții și este extrem de inspirat, nu pleacă pe niciun colț, îl simte pe Sucudean și reușește să pareze. Suporterii dinamoviști îl încurajează pe Sucudean. CFR-ul este în viață, Gabi Mureșan, următorul executant pentru CFR Cluj și sincer pe el îl bănuiesc că va intra și în poartă dacă nu va mai putea să Și tot de el m-am gândit, într-adevăr. Ori e lor Maftei. Cred că dacă reușea să demonteze un carusel într-un parc de distracții, poate să fie și portar. Stăncioiu a fost extrem de inspirat. Ți-am spus, zice Arpad Pascani. Gabi Mureșan față în față cu Bălgrădean. Dă mingea prin el, cred. Cred că îi face o gaură acolo la oul de la sponsori. Mureșan. Mureșan, șutul lui Mureșan și CFR respiră din nou. CFR respiră din nou, dar Dinamo are un avantaj. Are o nouă șansă Dinamo de a cuceri Supercupa României 2012. Dragoș Grigore este ultimul executant din seria de 5 a dinamoviștilor. Și din nou Dinamo este la o execuție de câștigarea Supercupei. Dragoș Grigore față în față cu Stăncioiu, care și-a revenit și este pe linia porții. Cât de bine a jucat Grigore în această Supercupă. Ar fi fost un final epic cu Sucudean, cel care aducea Supercupa. Să vedem dacă reușește Grigore acest lucru. Dragoș Grigore. Grigore, gol! Supercupa României 2012. Dinamo reușește să cucerească